Crenguță de brad, pistii de alunalt, lângă ei căsuță, șădea bunicuță. Înspre munți privește și se tot gândește și mi-o dă la masă, de vine acasă. Dumnezeu o dat, lege de pastra, chiar de ești plecat. Acest încerc la puțin, că deja v-ați dat seama de partea cu este, da? Mai poate copilul, soțul lui. Și colectivul lui Victor. Nu, și încă fiecare mamă devine bunică și are mulți, mulți. Nepoți. Corect, noi am venit din partea nepoților din depărtare, care n-au putut să vină la această sărbătoare. Despre care nepoți este vorba, vom citi mesajul și o să vă dați seama. Mesaj pentru bunică. Bunica. Atâta dragoste și bunătate există în acest cuvânt. De tine mă leagă amintirile toate. Tu ești îngerul meu pe pământ. După cum spui mata, astăzi e ziua noastră. La împlinirea vârstei de 40 de ani, mama ți-a făcut o surpriză frumoasă. Știu sigur că în viața ta eu am fost cel mai frumos cadou. Ți-am simțit dragostea eternă când m-ai strâns la pieptul tău. Îți mulțumim că ne-ai crescut de mici. Cu sfințenie păstrez în memorie timpul petrecut la bunici. Am rămas în grija ta în timp ce mama pentru noi prin străini lucra. Am plâns și râs împreună. Mereu ne-ai încurajat și ne-ai ținut de mână. De mai plângeam când dorul ne apuca, tu ne alinai cu dragoste nemărginită a ta. Recunosc că nu am mai fost și noi chiar sfinți, că în asta lume unde ați văzut voi, babe frumoase și copii cu minți. Mereu spuneai că după sărbători te apuci de capul nostru, dar erau sărbători după sărbători, după care nu se mai putea că începea postul. Am crescut, bunicuță, mari și am plecat. Educația ta amprentă în suflet și-a lăsat. Și tu azi, la fel precum pe noi, plină de bunătate și grijulie, crești alți 6 nepoței. Azi ne închinăm și pentru toate îți mulțumim, pentru nopțile nedormite și viața ce o trăim, pentru poveștile ce ne le spuneai și bucatele delicioase de care nu ne mai săturam. Azi îl rugăm pe Bunul Dumnezeu să-ți dea multă sănătate și să te ajute în toate. Drumul vieții lung să-ți fie, să crezi că nepoți mulți și ei de dragostea ta să știe, să-ți întoarcă viața în subțit, căldura și dragostea ce-ai oferit. Deși azi nu suntem cu voi la masă, să știi că te purtăm în inima noastră. Și oricât ar fi lumea de mare, și mă duce gândul la matale, azi mai mult ca niciodată te prețuim și așteptăm cu nerăbdare clipa acasă să venim. Azi nepoții Daniela, Mihai și Oleg într-un glas îți spunem la mulți ani și îți trimitem pupici de obraz. Să ne trăiești, scumpă bunică, mereu cu zâmbetul pe față și să te știm fericită. Și să ne aștepți la poartă cu pâine caldă pe vatră, așa cum era odată. La mulți ani! Mulțumim! Mulțumim! Pentru nepoți am un mesaj destul de bun. Pentru că vreau să le spun că foarte mult îi iubesc, cum și i-am iubit și i-am crescut, ca și cum și m-am mixat și eu. Îi aștept acasă să vin, să mă bucur de dânșii, să vin cât mai des, că e departare tare dureroasă, când vin, eu te bucur, dar când se ducă, mi-e greu. Mă bucur că am alți nepoți, dar mulți vin la mine. Zaproape, da. Și înlocuiești pe dânșii. Eu le doresc toți să fie sănătoși, să căsătorească și Mihai și să am și trei nepoți. Să mă bucur și ceilalți care au venit pe lume. Dacă Domnul i-a dat viață, este ziua mea, un an s-a mai sfârșit. Este ziua mea și tot sunt împlinit. Este ziua mea, printre prieteni sunt. Este ziua mea și simt că-s fericit. La mulți ani, mama! Ne fii sănătoasă!
Mereu acasă de soare și bună la suflet, cum ai fost să stingi-o. Liniștării omului, la masă cu neamului, liniștării mesâiele, întrejur cu nemurele, liniștării mesâiele, întrejur cu nemurele. La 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 la. De pare te-am plecat, dar pentru bunică tot-s nepoțică. Și unde aș fi prin țară, port-n inimioară pe bunica blândă ce m-așteaptă-ntindă. Dumnezeu o dat, lege de păstrat, chiar de ești plecat, să nu uiți de sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, pe bunica dragă, n-o uit viața-ntreagă. Bunicuță dulce, lasă cum ajunge, zâlii mai senine și-am să vin la tine.